primul vostru spic. De acolo o să oprim ca să nu oprim. Ui, ui, ui. Ui, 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 ui. Oh, salut! Eu sunt prietenul vostru cel mai bun. Eu sunt mic, tu ești mare, eu sunt slab, tu mă faci tare. Da, sunt deja tare, am uitat. Bă, vino aici, că n-ai voie. Ce-mi place. Sofie? Da. Bun, eu venit de la Italia? Da, a venit. Acum s-a dus la Vâlcea. Unde? La Vâlcea.